Identități, portrete, spații culturale. Ai, și lumea mea, lume legată, lumea mea, lume legată. Într-un dialog cu scriitorul Titus Vâjeu, profesor la Universitatea Națională de Artă Teatrală și Cinematografică Ion Luca Caragiale din București, vă semnalăm recenta apariție la editura Tracus Arte a unui volum consacrat unui moment esențial al dăinuirii a românilor. A pitri și patru răvomnie, trei și patru răvomnie. Romanul Îngerii din Moscopole, semnat de Catea Maxim, este consacrat unui moment important din istoria românilor. Sigur, este vorba de tragedia de la Moscopole, întâmplată la finele celui de-al 18-lea veac, acolo în inima Balcanilor, unde românii se manifestaseră drept un neam de oameni foarte harnici, foarte dotați. Moscopole era, într-un fel, capitala acestor oameni fără țară, a acestor oameni care n-au avut niciodată un teritoriu al lor și care au fost nevoiți să trăiască împărțiți în diverse zone ale Balcanilor, dar care au avut o dreaptă a plecare către cultură, nu numai către negoț. Aici am putea vorbi despre Horațianul, Otium și Negotium, dar referirea pe care aș face-o ar fi la Veneția, la marele oraș din lagună, care exercita o influență benefică asupra întregului bazin mediteranean prin valorile sale artistice. Iar a românii din Moscopole erau legați de Veneția printr-o axă spirituală și comercială, iar lucrul acesta s-a răsfrânt în nivelul de civilizație al acestei, cum spuneam, capitale balcanice de la Moscopole. În acest oraș exista o academie, existau foruri culturale foarte importante, era un oraș cu o populație impresionantă pentru acel moment, evident, erau puține orașe, puține cetăți cu populații, să zic, de 50-60 de mii de oameni. Moscopole era un astfel de oraș înfloritor, dar el a fost supus, cum am putea spune acum cu o formulă cunoscută, tragediei istorice. Când pașa din Ianina, poate invidios pe faima și pe prosperitatea moscopolenilor, a decis să treacă prin foc și sabie această cetate a românilor, acolo s-a întâmplat, cum spuneam, o tragedie cumplită, pentru că Moscopole a reprezentat deopotrivă mărirea și dezastrul unui neam datorită acestor injuncțiuni ale istoriei. Moscopole este evocat acum în acest roman al Catiei Maxim, un roman care se citește cu foarte mare plăcere, cu interes determinat de faptul că reintrăm într-o legendă, reintrăm într-o istorie deopotrivă și putem cunoaște acel moment de măreție al Moscopolei. Îi cunoaștem pe cei care aveau să devină reprezentanții marilor și bogatelor familii a române. Vorba de familia bancherilor Sina,
care au marcat viața economică a Imperiului Habsburgic. E vorba de familia Gojdu, binecunoscută datorită averilor îndreptate în scopuri spirituale, în scopuri culturale cu precădere. E vorba de familia Cavaliotti și de o sumedenie de alte familii care au dat noblețe și o prețuire, a spune, continentală acestui neam de oameni foarte mândri, foarte harnici, foarte talentați și, din păcate, foarte încercați de istorie. Cartea are ea însă și o istorie, în sensul întemeierii ei pe niște documente puse la dispoziția autoarei de nepoata unui cunoscut intelectual român. Aflăm acest lucru chiar din primele pagini ale cărții. Deci avem un incipit care ne avertizează că vom urmări o construcție epică întemeiată pe niște caiete rămase de la, cum spuneai, un intelectual român remarcabil. Este vorba de traducătorul Dan Telemach, un om care a dorit spre sfârșitul vieții să scrie el însuși acest roman despre îngerii din Moscopole și care n-a apucat să o facă. Documentele rămase în păstrarea nepoatei sale, Diana, au fost puse la dispoziția autoarei. Iată, deci, cum spuneai, e vorba de romanul unui roman, într-un fel, e vorba de o poveste care naște povești și de o istorie care naște istorie. Este un lucru pe care Katia Maxim l-a dus la bun sfârșit și astfel putem cunoaște ceea ce a fost Moscopole. Nu doar un oraș, ci și un simbol important pentru a românii din Balcani, în primul rând, dar aș spune, prin extensie, pentru întreaga civilizație balcanică. Tragedia de la Moscopole este una dintre cele mai tulburătoare dintre multele tragedii întâmplate de-a lungul secolelor în Balcani. Cunoașterea adevărului istoric poate tămădui răni care altfel par de nevindecat. Este adevărat și, din fericire, în acest areal s-au scris foarte multe cărți care îndeamnă la înțelegere, la omenie, într-un fel. Am vorbit cu un alt prilej despre cărțile lui Ivo Andrici, despre Cronica din Travnic, despre Era un pot pe Drina. Aș putea vorbi despre Meșa Selimović, un alt scriitor important, autorul romanului Dervișul și Moartea, despre mulți autori care, fiind formați în acest perimetru al spaimei, al angoasei, al încercărilor de tot felul, au considerat că e de datoria lor să îndemne neamurile din Balcani la înțelegere și la iubire. Cred că romanul acesta, care prezintă un interes particular pentru a români, dar care, deopotrivă, poate interesa toate semințiile din zona aceasta, va aduce o lumină binefăcătoare asupra înțelegerii, asupra, cum spuneam, omeniei, într-un teatru până acum al luptelor. Să nu uităm, sunt secole de când Balcanii au reprezentat un butoi de pulbere, cum s-a spus la un moment dat. Este spațiul din care au pornit războaie, mari războaie. Este spațiul în care multe seminții s-au simțit prigonite și chiar au fost prigonite. Iată o carte care vine chiar prin acest titlu, Îngerii din Moscopole, să aducă alinare sufletelor chinuite ale unor neamuri care trăiesc alături de noi, pe care le iubim, pe care le respectăm. La final, realizatoarele emisiunii, Valentina Leonte și Ligia Necula și Monica Zaharia, regizor muzical, vă spun rămas bun. Ne reauziți peste două săptămâni la aceeași oră.